Intrarea și ieșirea din Medina se fac prin două porți, una fiind Bab el Bar, o poartă din piatră construită în anii 1800 de către francezi, pentru a marca cumva granița dintre orașul vechi și cel nou. Centreville sau Ville Nouvelle, cum a fost denumit în secolul al XIX-lea, este noul centru, construit și dezvoltat de francezi, care au ales astfel să schimbe centrul orașului. Că tot m-am plimbat atât de mult, mi s-a făcut foame. Am ales, fără să vreau, tot intrând din curiozitate și vizitând zonele mai puțin perindate de către turiști, un loc destul de retras, un restaurant cu specific local. Bucătăria tunisiană oferă o varietate de gusturi și combină elemente din bucătăria turcă, franceză și mediteraneană. Ei nu servesc carne de porc deoarece este o țară musulmană, dar veți constata că năutul este o alternativă excelentă. Fructele, legumele și măslinele sunt prezente în majoritatea meselor, iar preparatul cel mai des întâlnit este cușcușul, servit de obicei cu o tocană deasupra. Poate fi consumat atât cald cât și rece și are un gust diferit în funcție de restaurant. Vă mai recomand să nu ratați, să gustați bric, un produs de patiserie subțire, foarte crocant, cu un ou întreg înăuntru, pătrunjel, ceapă și uneori carne. Este foarte gustos ca starter și foarte ieftin. Totodată salata tunisiană, salată verde, ardei gras, roșii, ceapă, măsline, ridiche, toate mărunt și amestecate cu tot. Harissa, pasta lor tradițională de chili, foarte picantă, uneori mai puțin picantă, cu morcov și iaurt și servită cu pâine la aproape fiecare masă. Piața Casbah, unde mă aflu acum, joacă un rol important în istoria recentă a Tunisiei. Este locul unde au avut loc protestele din cadrul Revoluției din 2011. Clădirile guvernamentale sunt, după cum observați, un amestec interesant de arhitectură. Pe 14 ianuarie 2011, dictatorul tunisian Zine el Abidine Ben Ali a fost nevoit să renunțe la putere în urma unor revolte ce au izbucnit încă din decembrie 2010. Catalizatorul revoluției a fost un tânăr vânzător stradal numit Mohamed Bouazizi, care și-a dat foc pentru a protesta împotriva corupției, a libertății de exprimare, a șomajului, dar mai ales a condițiilor de trai. În urma protestelor, președintele a demisionat și a fugit din țară după 23 de ani de putere. Revoluția Iasomiei, această prima acțiune de protest din Tunisia, a fost începutul primăverii arabe, al manifestărilor de protest din țările arabe ale Orientului Mijlociu și Africii de Nord. Reputația Tunisiei a fost afectată în continuare de o serie de atacuri teroriste, încă din 2015, în culmea campaniei internaționale de luptă împotriva ISIS, și a determinat o revizuire majoră a inițiativelor antiterorism.
În comparație cu multe alte state care, din fericire, nu au avut parte de astfel de incidente tragice, Tunisia a sporit măsurile de siguranță impuse pe străzi, dar și în hotelurile și obiectivele turistice, astfel încât astăzi a devenit o destinație de vacanță care își concentrează atenția pe protecția oamenilor. Scap de agitația orașului și mă îndrept spre nord, spre La Marsa, fosta capitală de vară. Aici, chiar dacă sunt în extrasezon, mă bucur de soare și de sunetul mării până mi atrage atenția un dromadaar, o cămilă. Suntem în Sidi Bou Said, considerat unul dintre cele mai pitorești orașe din lume. La o aruncătură de băți de La Marsa, acest oraș este, după cum vedeți, înalt și albastru. Această frumoasă localitate cu vedere la mare este un meca pentru artiști. Arhitectura este ideală pentru climatul local, cu străzi înguste, răcoroase vara și călduroase iarna. Nu întâmplător, toate casele sunt albe și cu porți albastre, tema fiind introdusă de artiștii francezi încă din 1920. Care să fie motivul practic? Albul protejează interior casele de căldură, iar ușile albastre alungă insectele. În weekend, străzile pietruite sunt pline de localnici care se bucură de ceaiul de mentă. Și asta vă și recomand. Sorbiți un ceai de mentă pe una dintre terase, admirând priveliștile Mării Mediterane, înainte de a arunca o privire în casa baronului, o fostă reședință a palatului, cu împrejurimi încântătoare. Dacă doriți să cumpărați un suvenir, o puteți face plimbându-vă pe la tarabele colorate din piață. Prețurile sunt destul de mici. Un alt fost palat, cel în care locuia fostul guvernator francez, este astăzi muzeu. Muzeul Bardo, unul dintre cele mai importante muzee din regiunea nord-africană și care documentează istoria zbuciumată a Tunisiei. Aici puteți descoperi cum tunisienii își construiau coloratele mozaicuri, despre rădăcinile arabe ale oamenilor și cum capitala sa a fost cândva unul dintre cele mai bogate orașe. Permiteți-vă 2 ore să rătăciți pe podelele impresionante, admirând mozaicurile și statuile.
fondată de berberi și controlată pe rând de fenicieni, romani, arabi, musulmani, otomani, spanioli, francezi și germani, Tunisia a luat câte puțin de la fiecare și oferă astăzi un melanj între tradiție și modernism. Acest amalgam de cultură, istorie, mâncare bună și oameni calzi m-a convins că vreau să revin și să descoper și mai bine în viitoarele călătorii această surprinzătoare poartă spre Orient. Mi-ar plăcea să ne cunoaștem și să-mi împărtășiți opiniile și experiențele voastre de călătorie mai jos în comentarii. Nu uitați, dacă doriți să vă abonați la acest canal, bifați și clopoțelul pentru a fi atenționați când se vor încărca noile materiale video. Vă mulțumesc!